Bun venit la un nou vlog și astăzi o să vedem un nou update din Brookhaven. Și este o mare fericire pentru că nu s-a șters. Ce spuneam unii, bun, haideți să ne ducem la o casă mai exact. La cea mai apropiată casă. Asta e. Da. Bun, și să căutăm o casă nouă. Bun, și că trebuie să fie pe la sfârșit. Uitați-o. Haideți să vedem. E chiar super tare, cred. Ia să ne uităm ce spune pe aici. Ar cam trebui să fie un laborator din câte am auzit. Și haideți să luăm cu parterul. Așa, suntem la subsol. Aici este un birou, probabil. Da, nu știu ce este. Uite din astea. COVID oare? Nu știu. Așa. Pe aici e ceva de ținut rece sau nu știu. E zombie oare se pune aici? Și aici ar, nu știu, poțiuni, ceva de genul. Așa. Aici. Nu știu deloc ce ar trebui să fie asta. Pentru zombie, nu știu, laborator de ceva de genul. Ia să luăm pe aici, pe sus. Da, laborator pentru zombie, că are acea chestie mare. Uitați aici. Care este deasupra. Ăsta ce? Nu știu, cred că ceva de băut. Ia să vedem. Și cam atât? Sau mai avem aici? Și aici un fel de birou. Nu știu pentru ce. Și cam atât cu casa. Bun. Și parcă am văzut ceva aici. Ia. În caz de alarmă ceva. Cred că dacă va da de un zombie ar trebui să fie și să oprim. Acum plecăm și ar trebui să fie pe aici ceva nou. Trebuie să căutăm. Da, dacă tot s-a băgat ceva nou. Crezi că astea? Asta? Ceva parcă de spital am auzit. Da, uitați. Uitați, haide că le pun aici ce s-a băgat nou. S-a băgat ăsta, laptopul acesta. Mai întâi le pun pe jos și după aceea le analizăm. Așa. Nu, așa. Așa. Ăsta. Roșu, albastru și verde. Bun. Haideți să le analizăm. Acesta este birou, da, se vede, e mare. Acesta nu știu, ceva de scanat. Nu știu ce ar trebui să fie. Dați să-mi elimin astea, așa. Ăsta ceva, nu știu, de calculator sau nu știu. Și aici numai poțiuni, cred. Astea, nu știu, pătrate sau dreptunghiuleare ce sunt. De astea sunt poțiune, cu alea albastre la fel și la roșu aici, la fel. Și astea albe. Și cred că am atâta din ce știu. Da. Stați ca să-mi pun iar ăsta și să le elimin. Bun, și acesta este un server de români.
și putem să încercăm orice. Bun. Și pot și eu să vă arăt secrete în același timp din Brookhaven. Așa. Ia. În 3 minute mai putem să ne luăm altă căsuță. Între timp, putem să ne plimbăm. Să ne luăm o mașinuță. Oh my god, nu m-am uitat la mașini și au apărut mașini noi de poliție. Mamă! Cât de mișto, sincer, eu m-am îndrăgostit de una. Deci asta e preferata mea, efectiv. Nu știu ce e, seamănă cu o Tesla, dar nu cred că e Tesla. Deci o ador. Asta e sufletul meu. Deci, efectiv, uitați-vă la ea. Cât de mișto e. Și haideți totuși să mergem cu ea. Să vedem dacă rezistă. Pe aici am... Pe niște gropi așa. Uitați pe aici. Rezistă. Și mi se pare că mergem mai repede față de celelalte. Sau mai întâi, nu știu. Cât de fain e. Exact ce îmi place și mie. Mașini. Ia că fata asta vrea să dăm vânzare, cred. Casa asta al ei. Și poate ne interesăm. Sau nu. Așa, în fine. Trebuie să parcăm pe aici, dar nu știu de ce nu merge. I-am luat mașina, efectiv. Mai așteptăm și după aceea o să schimbăm la casa. Pentru că nu putem dormi. Ia că mai avem 3 minute. Acum s-a făcut 2. Și ce să mai facem noi? Ia. Pe aici ar trebui să fie un secret, da. La casa asta mică e un secret și fiți atenți. Este totul gol. Așa. Și aici se află ceva. În peretele ăsta. Aici se afla safe-ul. Dar persoana care a avut casa l-a dezinstalat. Deci aici să știți că e safe-ul mereu. Uitați. În acest zid urcăm pe scări și aici, săriți aici și aici e mereu acel safe. Dacă m l-a eliminat. Bun, și se vede că a spus tot. Așa. Casa asta nu cred că are nimic. Nu știu, că nu mai le știu așa normal. Dar casa asta, în schimb, are. Cred. Da, safe-ul aveam, dar să nu mă baneze cineva mie. Bun. Și da. Să căutăm și alte case. Oare sunt dar astea? Ia, dar asta. Ia. Nu văd altele, dar alea. Sau? Nu. Nu pot să ne întreabă că pot să-mi iau aici, dar n-am putut. Și acesta este
server de români și da, sunt o groază de oameni. Și da. Și îmi place mult că nu s-a dezinstalat Brookhaven-ul, că așa spunea TikTok-ul sau nu știu. Și acum haideți să încercăm să dansăm. Eu dansez pe dansul Edance 3. Adică stai să vă arăt. Uitați. Bară E lipită, pe urmă pauză și dance 3. Uitați, și acesta este dansul. Și cam atât cu vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați like și subscribe. Și ne vedem pe data viitoare. Pa!